tare se vede, adică nu știu să... Asta leta e maleta. Bine că am scăpat de episodul de ploaie. Două avioane și 10. 1, 0. Tare se vede, adică nu știu să... Asta mi-l dai și noi. ăla cu decorarea lungă. Adică de tare se vede. Telefonul ăsta. Îl ajută și aparatul. Noi de... Uite cum a plecat de acum. Haide, și de la de acolo. Doar de ploaie ăștia loviți. Avem o muscă pe aici. Dacă filmezi o noastră, Ar fi rău. Ce? Ia uite, se vede. Take your seats for landing, thank you. Seats. Mi-ar plăcea să locuiesc pe insulă. Leta e maleta. Nu, nu văd apă pe geam. O să deschizi. Nu știu dacă nu ploua. Soarele incandescent acolo în stânga și aici. Rolex.
naman eh.